Bună ziua! Dragi participanți la Marea Dictare Națională, vă salutăm în cadrul festivității de premiere a învingătorilor competiției Marea Dictare Națională. Și vă felicităm pentru frumoasele rezultate pe care le-ați obținut în cadrul acestui concurs. Faptul că sunteți prezenți la acest eveniment înseamnă că ați fost evaluați la dictare cu foarte bine sau excelent. Pentru noi, cei din cadrul Ministerului Educației și Cercetării, Marea Dictare Națională a fost mai mult decât o competiție. A fost o sărbătoare care a adunat la un loc mai mulți oameni care vorbesc corect limba română și scriu corect în limba română. Credem că acesta este cel mai frumos mod de a ne cinsti limba maternă, limba română. 450 de persoane s-au prezentat la data de 31 august în scoarul Teatrului Național de Operă și Balet Maria Bieșu pentru a-și testa competențele lingvistice. Dictările, ulterior, au fost evaluate de o comisie constituită din 5 profesori universitari, doctori habilitați și doctori în filologie. S-a evaluat cunoașterea regulilor ortografice și de punctuație, precum și cerințele organizării estetice a textului în pagină, scrisul lizibil și cu acuratețe. Astfel, în urma evaluării, 57 de persoane au fost apreciate cu 9, inclusiv 9 elevi, 9 studenți, 7 profesori și lucrători în educație și alți profesioniști din domenii de comunicare, jurnalism, medicină și altele. Iar cu nota 10 au fost apreciate 5 persoane. Urmează să le cunoaștem. Cu un cuvânt de felicitare pentru învingători, îl invităm pe Ministrul Educației și Cercetării, domnul Dan Perciun. Stimați participanți, am să fiu foarte succint. Felicitări tuturor, vă mulțumim foarte mult pentru că ați dat curs invitației noastre și ați acceptat această provocare de a veni la Marea Dictare Națională și de a vă autoevalua cunoștințele de limbă română. Pentru noi acest eveniment va deveni unul tradițional. Credem că este un mod foarte bun de a celebra ziua limbii române și vom continua și pe viitor. Felicitări pentru cunoștințele excelente de care ați dat dovadă și sperăm noi că la anul viitor vom avea cel puțin un număr dublu de participanți care o să urmeze modelul vostru, dar de altfel vă așteptăm și pe dumneavoastră anul viitor. Încă o dată felicitări și m-am bucurat să celebrăm toți împreună această minunată sărbătoare. Acum o să trecem la partea plăcută acestui eveniment. Avem premii pregătite pentru toată lumea și o să procedem la acest proces. Scuzați. Începem premierea. Cum ziceau romanii, finis corona topus, a venit momentul să vă primiți coronițele. Persoanele evaluate cu nota 9 vor primi următoarele premii. 2 bilete la Teatrul Național Mihai Eminescu, plus 2 cărți din donațiile oferite de Biblioteca Națională, recepționate de la edituri din Republica Moldova și edituri din România, participante la Salonul Internațional de Carte Bookfest 2023. La fel, toate persoanele desemnate învingătoare vor primi și un voucher de la Cartego, voucher pentru livrare gratuită la efectuarea primei comenzi pe site-ul cartego.md și invitații pentru a vizita galeria de artă din incinta librăriei. Așadar, invităm persoanele care au fost evaluate cu 9. Adajuc Margareta. Baltag Mihaela. Se transmite, Mihaela? Da, am pus așa. Ah,
Bat cu Irina. Botnariu cu Olga. Bodrug Vlada. Boianu Ludmila. Bruma Daniela. Burduja Mirela. Калин Юнела. Кърпиняно Александрина. Чимпоешу Ана. Ciuntu Valentina. Cortac Nicoleta. Se pregătește următorul. Cortac Nicoleta. Dari Diana. Nu au pe unde trece? Pe acolo, pe acolo. Nu, nu poate trece, pe acolo. Se pregătește Dumitriu Valeria. Dumitriu Valeria. Eftodi Ionela. Ierizanu Paula. Nu sunt? Eftodi Daniela. Ionela, pardon. Și Ierizanu Paula. Nu sunt? Florea David. Frunze Gabriela. Gerb Nadejda. Горе Светлана. Горенчой Каталин. Грама Стела.
Grosu Viorica. Gultur Iuliana. Nu este? Este? Gultur Iuliana. Ispas Adriana Maria. Lazar Ecaterina. Levinsky Arina. Levinsky Arina. Lipcanu Irina. Manoli Otilia. Pane Mariana. Platash Cristina. Cristina. Pociumba Nicoleta. Pociumba. Pojuga Nicoleta. Radu Anastasia. Рожка Надяна. Rusulencu Valentina. Sali Vera. Sirghi Cătălina. Sobețchi Alina. Stroici Angela.
Roy Cengela. Bine. Țucano Vilinca. Subui Delia. Țurcanu Mihai. Și Zaporojan Teodor. Acum vom invita premianții care au fost evaluați cu 10. Pentru persoanele care au scris dictare pe nota 10, se oferă vouchere de cărți de la Librarius în sumă de 2500 de lei. Cebanu Natalia, studentă la pedagogie și educatoare. Golban Veronica, profesoară la Liceul Teoretic Lucian Blaga din Chișinău. Lavric Olivia. Studentă. Ungureanu Elena, cercetător științific. Și Moraru Nina. Student, da? Studentă. Și la noi, mai aproape. Vă mulțumim foarte mult, vă așteptăm așa cum v-a invitat domnul ministru la anul ce vine, iar până atunci eu aș vrea să vin cu un îndemn pe finalul acestei festivități în cinstea limbii românești sau în spiritul testamentului Înăchiță Văcărescu, să ne preocupăm în continuare de creșterea limbii românești și a patriei cinstire. Să învățăm limba română și mai bine pentru dictarea din anul ce vine. Felicitări tuturor! Mersi! O zi bună!